pentru a afla momentul în care ne aflăm în concertul să folosiți, care concerți de asemenea în acest caiet puteți aflați mai multe informații despre cei pe care dumneavoastră îi aveți în față. Recunosc faptul că inclusiv după momentul în care să nu am interesate despre lucrări și să stau în private și acești tineri finanțe, până atunci am obținut o provisiune din partea lui Ciprian Ușor, care cumva la luminarea dar până la anul de vremea asta, în anul 2017, Ciprian a spus că aceste piese pe care le ascultați în această seară vor fi realizate de profesionaliști. Acum, profesia mea făcută publică, vă dați seama că nu mai am ce. Dar așteptăm momentul în care să ne întâlnim cu ei în anul 2017, să până atunci venim și faptul că sunt aici, următoarele trei piese, convină că Discovery Nights este interpretată de grupul Unison și grupul instrumental. Enjoy Terror of the Birds, o piesă interpretată de grupul Enjoy și Singing Glory, o piesă interpretată de Unison. Da, însă, până atunci, de rog, însă până atunci vreau să vă zic că următoarea piesă pe care o veți asculta conține maestoasele cuvinte din Luca Capitolul. Și probabil că mulți dintre dumneavoastră le cunoașteți, dar vreau să vă reamintesc de ele pentru că sunt miraculoase. Nu vă temeți, căci va fi o peste bună, care va fi o mare bucurie pentru toți norocul. Astăzi, în cetatea lui David, s-a născut un Mântuitor, care este Hristos Domnul. Slavă lui Dumnezeu!